Grebănoase și lutoase, pe la poale cu țișmele, of, că tare ce-s frumoase, dealurile Moldovei mele. Sunt versurile de orare duiușie și armonie al lui Petru Zadnicu, poetul dorului și al bunătății, un poet cetățean, cel ce a cinstit în imnuri bobul de grâu și fruntea în boabe de sudoare. A cântat omul în clipile bune și acele a îndoielilor. A adus laudă faptelor mari în cuvinte simple și dulci ca pâinea. Opera lui Petru Zadnicu poartă amprenta gândirii așezate a țăranului harnic și cinstit, sincer și plin de demnitate. Zicea poetul că poezia adevărată ia naștere numai din dorurile cele mai sacre, mai mari, mai aproape de sufletul omului, cum ar fi dorul de patrie, de baștină, dorul de mamă și de tată, dorul de soră și de frate. A fost un cântăreț al satului și al naturii, al țăranului și al pământului natal, un apostol al omeniei și al hărniciei, un apostol al demnității și al bunătății, un farmec aparte al poeziei lui Petru Zadnicu, cele înrudite cu poezia populară. Armonia și plasticitatea versului popular, ele au un farmec deosebit. Scris a fost în fie flaut, sufletul la tot ce-i bun, printre oameni să mă caut, dintre ei să mă adun. Petru Zadnicu a fost și rămâne a fi unul din cei mai însetați de dor și lume, de cântec și de poezie, un poet de valoare a neamului la hotarul dintre ani și secole, dintre cuvinte și necuvinte. Haideți, dragi cititori, să citim poezia curată ca lacrima, ca apa de izvor. Vă așteptăm cu mult drag la Biblioteca Onisifor Ghibu.